E o vorbă la noi în popor care spune că ce n-aș fi dat să fi știut aceste lucruri mai de mult. E bine, dar când spui lucrul ăsta, cineva de lângă tine o să spună: lasă, domnule, că toate vin la timpul lor. E parțial adevărat, pentru că unele evenimente necesare susținerii vieții noastre sacre interioare sunt amânate de multe ori din cauza priorităților obișnuite, profesionale, sociale și familiale. Și când dăm seama de acest lucru, că nu am prioritizat corect, de multe ori este prea târziu. E bine, în această tabără de antrenament aduc din știința Occidentului și din istoria Orientului și din cele peste 61 de țări în care am fost în mod constant și am căutat în continuu prevenirea, menținerea, sănătatea noastră fizică, mentală, emoțională, dar și spirituală, lucrurile necesare sănătății omului, adaptat în secolul 21, secolul al vitezei și al inteligenței artificiale și al digitalizării, unde e mai mult necesar acum decât în trecut o adaptare rapidă, pentru că cine ține încă de trecut, gândurile din trecut îl vor istovi, nu va avea energie și nimic bun nu va putea să iasă din prezent. E bine, din mai multe ramuri științifice, religii și tradiții și culturi, cât și din multe practici spirituale, voi condensa esența acestora pentru a-ți fi utile în viața care trăiești, fără să trebuiască să te rupi sau fără să trebuiască să te desprinzi de familie, profesie sau societate pentru a obține ceea ce tu ai nevoie înăuntru, ci dimpotrivă să stai în societate, să stai printre oameni, printre stimuli zilnici generați de ei, experimentând și transformând ceea ce viața îți dă, pentru a folosi așa cu pricepere și cu înțelepciune tot ceea ce vine spre tine, sau cum se spune la noi în popor, în tradiție, ceea ce Dumnezeu mi-a dat. Așadar, vei descoperi în acest spațiu unde mă face, în această bucătărie extinsă, cum se pregătește hrana prin rețete științifice și antice, hrana care îți dă energie, vitalitate, sănătate, plus nutrienții care sunt și care nu sunt esențiali pentru corpul nostru intern. Vom face exerciții de creștere a intuiției, pentru că intuiția este limbajul de comunicare între exterior și interior și luăm decizii bazate pe acest limbaj. Vom face exerciții de creștere a atenției și, evident, a voinței prin jocuri de relaționare și jocuri de concentrare. Vom exersa tehnici de respirație pentru cei mai avansați, prin hiperventilare celulară ca respirația DMT tantrică sau renaștere, tehnici prin care se pot atinge stări și energie care poate fi extra folositoare pentru autovindecare, pentru introspecție, pentru repararea traumelor și dramelor din trecut, cât și acumulării de energie sacră rapid către a opune în ce vrei să faci în obiectivele tale. Vom face exerciții din yoga regală sau Raja Yoga sau yoga minții, prin tehnici de respirație accelerate care generează și care energizează și pot deschide funcția glandei pineale, care de multe ori este latentă. Vom face uneori dimineața exerciții ca Asana Yogini pentru menținerea acestor organe vitale și pentru exersarea sănătății lor. Vom avea o oră de silent prin plimbare, prin scris sau prin Karma Jobs, câte o oră pe zi. Vom sta fără telefoane și fără laptopurile, ele se vor folosi doar 30 de minute. În rest, ele vor fi puse într-un dulap de-al meu cu cifru, unde nimeni nu va avea acces decât când vine ora. Vom dezbate pe scurt scrierile alea esențiale ale celor mai mari conducători și lideri, mai ales religioși, profeți care au schimbat istoria omenirii prin diferite tradiții și civilizații. Vom avea mai multe prezentări din ultimele cercetări științifice, dar și din cărțile sacre vechi, pentru vindecarea, pentru sănătatea și pentru prelungirea duratei noastre de viață, cât și pentru longevitate întru totul. Vom face meditații ghidate pentru accesul în lumea noastră interioară și pe care o putem învăța să o gestionăm, pentru că funcțiile noastre comportamentale, cum ar fi disciplina, voința, curajul, să devină, asta vreau pentru tine, permanente. Vom face tehnici de autohipnoză. Autohipnoza este un mijloc prin care se pot repara, vindeca anumite situații tensionate interne din trecut, cât și a dezvolta puteri fizice și comportamentale interioare. Vom face exerciții pentru țesuturile noastre interne, mai ales acelui conjunctiv sau fascia, țesutul flasc, care are sub protecție cumva organele vitale, mușchii, oasele, articulațiile și tendoanele. Vom afla ultimele descoperiri din medicina alternativă și vom vorbi despre elementele sub și intracelulare care dezvoltă și cresc viața, cum ar fi regnul fungii, da?
Acum, rugămintea mea pentru tine este foarte mare. În situația în care ai diferite temeri, diferite fobii sau frici care nu te lasă să ieși din casă sau să ai conexiuni cu oameni noi, poate cumva mai deschiși decât tine, sau dacă ai cumva antecedente, diferite operații sau alte măsuri medicale, cum ar fi atac de miocard sau ai avut un trecut sau accident vascular cerebral sau orice altă situație fizică care te face să nu suporți aceste 4 zile cu ce avem de făcut în această tabără de antrenament, atunci nu veni în această tabără, este imperativ să spun încă dinainte. Ce vreau să știi este că tabăra este deschisă și propusă pentru aceia care au pregătire în lumea lor interioară, în căutări, în domeniul medical, în domeniul căutărilor alternative de vindecare, cei care au exerciții sau exersare de tehnici de respirație și care pot modifica și își pot îmbunătăți propria conștiință și viața interioară, cât și care au antrenamente în diferite practici spirituale sau religioase, indiferent din cultura din care omul face parte. Linkul de înregistrare din tabără este valabil până când se înscriu sub acest video, până se înscriu 14 oameni și îl găsești mai jos. În el găsești locația, prețurile, orele de antrenament, orele de somn, de mâncare și așa mai departe. Și dacă ai întrebări suplimentare, poți suna la numărul care este descris în acest link pe această pagină de prezentare pentru extra lămuriri și le vei primi repede. Ei bine, pentru revitalizare, reîntinerire, autovindecare și superputeri interioare, atunci această tabără îți va deschide mai multe posibilități care vor depinde strict de tine după ce o faci, cât și de discernământul tău cum le vei folosi mai departe. Dorința mea foarte mare pentru tine este ca această tabără să fie strict pentru tine și să nu împarți din ceea ce ai strâns tu în ea altora, ceea ce tu ai plătit, ai muncit, ai adunat, ai câștigat din ea, până când aceste lucruri pe care tu le experimentezi nu vor deveni omniprezente în tine. Așa că te aștept cu mare bucurie în tabără. Now, what are you gonna do? Because limits, like fears, are often just an illusion.